De îndată ce se înserează, milioane de conducători auto pornesc luminile autovehiculelor. Această lumină este numită xenon. Xenonul oferă șoferilor siguranță sporită. Odată ce ați condus un autovehicul dotat cu xenon, nu veți mai dori niciodată să o faceți fără acesta. Tehnologia xenon are o durată de viață mult mai mare decât în cazul halogenului. Electronii din xenon intensifică contrastul și îmbunătățesc imaginea vizuală. Xenonul reproduce aproape exact culoarea spectrului luminii de zi, dând astfel ochilor ceea ce au nevoie pentru a funcționa în întuneric. Astfel, conducătorul auto poate să judece corect fiecare situație și să reacționeze mult mai repede. Obstacolele din fața autovehiculului sau de pe marginea drumului sunt identificate mai ușor. Sensibilitatea față de luminile celorlalți participanți la trafic este semnificativ redusă, ceea ce duce la eliminarea stresului în timpul condusului noaptea. Pe scurt, toate aceste avantaje pe care tehnologia xenon le oferă nu trebuie să lipsească de pe autovehicule, deoarece contribuie considerabil la calitatea vieții noastre.